Bine ați venit la un nou vlog marca Bilet de vacanță. Suntem pe insula Skopelos, după ce deja am vizitat insula Skiathos, care a fost de o reală frumusețe, iar de data aceasta ne-am separat de partenera noastră de călătorie și am luat-o pe cont propriu cu bicicletele pentru a vizita insula. Am ajuns la o cazare extraordinară, am dormit foarte bine și acum urmează să vizităm cel mai cunoscut obiectiv turistic de pe insula Skopelos și anume Biserica Mama Mia. Tot în vlogul de astăzi vom trece pe o nouă insulă și ultima din această călătorie, dar pentru a afla mai multe, haideți să începem vlogul. Hai să plecăm cu bicicleta. Da. Bicicleta, nu cu G, cu C. Ați spus bicicleta? A fost un comentariu din ăsta, nu? Vreo 5. Amuzant. Trebuie să înțelegeți că la noi în Ardeal bicicleta e admis. Am vorbit în Ardeal multe zi, dar nici eu eram modeste. Mi-am zis cu model de la sare. Oh, super! Vedeți? Hai să plecăm că e așa de fain cu bicicleta, să nu mai pierdem vremea. Cam așa, acesta este traseul prin care se iese de la cazare, trece așa pe sub măslini. E foarte, foarte cute. Și parcă v-a arătat Diana ieri. Așa arată priveliștea de la cazare. Nu vrem să ne lăudăm, doar că ne place foarte mult. Am făcut dreapta pe un drum de piatră. Am mai trecut și un ATV pe lângă noi. Toată lumea merge la Mama Mia. Mama Mia, here we go again. Mama, how can I resist you? Aici am înțeles că s-a filmat scena de nuntă, cred că. Da, din Mama Mia. Eu nu mai știu filmul exact, l-am văzut, dar nu-l mai țin minte exact și să știți că s-a scos de pe Netflix în 2023 sau nu știu când, așa că nu o să-l mai găsiți pe Netflix. Deci nu puteam alege un moment mai bun să facem tura asta decât astăzi, când e foarte cald afară, pentru că traseul este printr-o pădure de pini și e foarte umbrit. E plăcut, maxim de plăcut. Vedeți că drumul s-a mai schimbat un pic, aici a fost curățată foarte bine pădurea, probabil ca să nu ia foc, nu știu, curățată de uscăciuni, pare, și le-au adus pe toate în drum. Wow, uite unde e parcarea la autobuz, Diana. Ce părere ai? Cutie pie. Cutie pie. E foarte abrupt aici totul. Vedeți ce superb e, foarte frumos. Seamănă așa, aducea ceva din Thailanda sau din țările asiatice mai degrabă decât din Europa. Da, sau vorba e lui Dani, ca la frumos. Meteora, Seamănă cu Meteora. mult așa Varianta cu Meteora. pe mare. Nu e așa multă lume, vezi? Nu, Se urcă pe niște scări ca să ajungi sus la biserică. nu e așa multă lume, cred că pentru că ora e încă una destul de Este ora 11. 12 fără 20. Și sunt și două autocare aici. Da, deci înseamnă că este un drum pe un care drum vine bun, și bun. autobuzul. Da, am văzut și o mașină de România mai devreme. Dar pe drumul pe care am venit noi nu e de venit cu mașina, eventual pe celălalt pe care vom merge noi înapoi. Da. Cred că este drumul înspre Glosa. Locul ăsta se găsește pe hartă cu numele de capela lui Sfântul Ion, cred că St. John, Chapel of St. John, deci capela Sfântului Ion. Nu știm unde să lăsăm exact bicicletele.
Uitați ce priveliște este și de aici către... E foarte frumos. Roca asta e minunată. Mă gândeam că ăsta e un loc perfect unde să spui da. Da, eu nu m-am gândit. Așa că o să spun doar da, mi-e foame. Foarte frumos, Dani. Foarte frumos. Da, și mie. Nu, serios. Dacă vreți ca să faceți o surpriză. Așa. Aveți un pantof de făcut? Să-ți dau inel? Uite, poftim. Vrei să mănânci cu mine un gyros azi? Da, sunt sigur de asta. Bine. Hai să mergem să mâncăm. Acum râdem și glumim, dar dacă vrei să faci un proposal, o cerere în căsătorie frumoasă, asta e un loc drăguț, adică... Păi, e un loc iconic, așa, pe unde să faci o cerere în căsătorie. Foarte drăguț, chiar. Ai luat rapid avionul până în Schiatos, ai luat feribotul până aici, ai luat o cazare acolo frumoasă unde avem și noi ca să fie frumos. Așa. Iei ai inelul, luat un ATV, ATV. vii aici cu fata sau cu băiatul, depinde care pe care cere. E frumos. Da. Și încerci să nu pierzi inelul până ajungi aici. Am pierdut inelul. Poți să-mi dai inelul înapoi. Nu vrea să intre. Uitați ce ne așteaptă acolo sus. Niște scări nebune. Și acolo undeva e biserica. Am găsit un loc la umbră unde să ne odihnim. Cu view, cu tot ce trebuie. Hai să vă arăt coborârea asta. Uitați-vă, pe acolo coboară oamenii. Aici scara e mai lată, dar e super îngustă mai jos, e de o persoană. E și foarte abruptă, dar văd că oamenii de toate vârstele coboară pe aici. Și asta e priveliștea. Chiar super locul. Și în cele din urmă am ajuns la biserică. Aici e un măslin sus la biserică. Haideți să vă arătăm un pic priveliște. Cam așa arată. E foarte frumoasă priveliște de aici de sus. Într-adevăr. E o priveliște așa panoramică. Iar biserica este una foarte, foarte mică. O să vedem dacă se poate și intra. Este un măslin aici, sus pe vârf, care e super. Măslinul ăsta e plin de prinzători de păr. Uite, este un măslin plin de prinzători de păr. Nu știm ce înseamnă asta, dar... Are și brățărele din alea și prinzători de păr. Să știți că e foarte frumoasă și biserica înăuntru. Este simplă, dar foarte frumoasă. Iar dacă tot veniți până aici la biserica aceasta, să spuneți și o rugăciune, nu doar să vă faceți fotografii, că biserica e să te rogi în ea, nu doar să te pozezi. Suntem pe drumul de întors și am luat-o de data asta pe drumul asfaltat. Nu am GPS pentru că nu am semnal, însă este un drum asfaltat, bunicel. Vin pe aici și autocarele, vin pe aici și mașinile, vine pe aici toată lumea. Și cam atât pot să vă spun despre el. E un drum de 2 benzi. Uneori
o bandă jumate, alteori 2 benzi, dar vă dați seama că e fezabil dacă are benzi. Și acum când am plecat noi, practic, cât este ora? 12, deci de la 12 jumate, cam așa, efectiv, s-a aglomerat foarte tare. Au venit multe microbuze, multe mașini. S-a creat acolo o nebunie pentru că nu este spațiu de parcare. Se parchează oarecum în stradă, așa pe marginea străzii. Am ajuns și în orașul Glosa, probabil că nu o să vedeți oricum. Glosa! Noi am dat deja o tură și dus și întors, doar că am vrea să mâncăm o înghețată, așa că ne întoarcem, că am văzut o gelaterie pe aici. Dar e un oraș așa foarte drăguț. Da, există, din ce am înțeles, parte nouă și parte veche a orașului și partea veche e cu străduțe din astea înguste, care duc Sunt peste câteva manufacturi aici. Câteva localuri așa mai poș. Da, localuri de toate felurile. Aici e înghețata. Multe bakeries. Aici e înghețata. Păi hai să mergem până în capăt și ne întoarcem. Am văzut și gelateria. Și aici e un bakery la care Dani s-a tot gândit dacă se oprească, să nu se oprească, să se oprească, să nu se oprească și până la urmă nu s-a oprit. Dar unde? Chiar vrei până în capăt de tot? Da, mergem să vadă oamenii tot orașul. Mă, Dani, dar nu știu dacă se filmează, oricum ceva. Se filmează. E plin de găuri. Dar e fain așa filmarea tremurată. Glosa. Foarte frumos, puțin aglomerat, adică foarte puțină lume. Yes, Ras. Găseați? Da. Gata. Să mergem înapoi. Mergem acolo la înghețătorie Da? să vedem ce au. Da. Să vă arăt puțin vitrina pe care o regăsim aici. Au tot felul de plăcinte, au tot felul de lucruri. Dar noi vrem înghețată. Cred că înghețat. Diana și-a ales o cupă de pistachio. Eu mi-am ales o cupă de plums pentru că așa e reclama afară. Wow, dar e o cupă destul de mare. Uitați ce prăjituri delicioase mai au aici. Și să știți că prețurile sunt foarte bune. 3,50 €. Noi o să ne luăm și Scopelos cheese. E 2,50 € și e tradițională de aici din zonă. Arată foarte bine totul. Și aici sunt almond sugar butter cu 17 € kilogramul. Totul arată delicios. Deci, un scoop de înghețată este 2,50 €. Bine, scoop este imens acest scoop. Da, e foarte mare. Sunt, de fapt, vreo 2 scoopuri românești. e artizanală. Pare tare așa, așa-i? Da. Nu e, adică pare mai puțin cremoasă decât aia obișnuită. E bună, dar dacă o să încep să compar de acum fiecare înghețată cu cea pe care am mâncat-o în Tasos, mă, ești așa frumoasă cu dunga aia de transpirație acolo. Da. Nu e de transpirație. Ba da, e de sare de la costumul de baie. Mă, ești un influencer adevărat. Să ai tu curajul să apari așa pe cameră.
Dar cred că nu mai am curaj să apar oricum, nu mai am nicio problemă. Da? Asta înseamnă să fii tu însăți. Incredibil. Thank you. Thank you. E așa frumos aici pe terasă. Thank you. Așa arată de bine. Am primit plăcinta. Eu o să mă opresc din înghețată și o să mănânc plăcinta. For me, please. Wow, e plină de brânză. N-ați văzut niciodată așa ceva, o plăcintă atât de plină de brânză. Cum să vă arăt? Chiar e plină de brânză. E așa de bună. Sunt ca plăcintele din Moldova. Da? Da. Înseamnă că e prăjită. E scufundată în ulei. Trebuie să-ți dezactivezi Instagram-ul ăsta, că dacă nu sună non-stop. Să-mi scrieți pe Instagram că vă răspund. Aha. E așa de bună. E delicioasă. Trebuie să-i fac o poză să o pun pe Instagram. Da. Bine că mi-am amintit. I-am dat pauză pentru 8 ore. O, Diana. Gata, vă lăsăm. Înghețata e foarte bună. Să vedem înghețata lui Dani cum e. Delicioasă. E foarte bună. Știți ce? Înghețata asta a lui Dani chiar are gust de smântână. Asta e gustul ei. Aducea smântână, frișcă. Ia, spune Dani. Deci, ce am mai cumpărat de aici, pentru că este aici o familie, este Doamna se ocupă. doamna, nu știm cum o cheamă. What's your name? Eleni. Your name? Oh, it's hard. Frida. Eleni. Grandmother. Bunică Nepoată. și nepoată. Da. Sunt foarte simpatice doamnele. Ele aici și gătesc și am mai cumpărat de la ele niște biscuiți cu scorțișoară. Le ducem la vecini. Da. Asta l-am cumpărat pentru noi, e un lichior din Vin. Aparoriza. Nu știm ce este, dar poate știți voi, că sigur. Cu ceva herbs, cu ceva plante. Așa. Almond. Asta este... Da, pastă de Migdale. Almond is migdale din almond. Și cam asta ne-am O să vă cumpărat. dăm un share location în comentarii să vedeți și voi locul ăsta dacă ajungeți. Aici au și înghețată homemade și foarte bună, pe cea pe care am gustat-o mai devreme. 24 de euro, adică dacă tot veniți, de exemplu, în Scopelos Și vreți un suvenir? un suvenir, să cumpărați chiar de la localnici, că îi sprijiniți, adică oamenii ăștia chiar le fac aici, tot se vede că tot ce e aici e făcut de ei, să te duci să cumperi din China și să vinzi Scopelos, nu e bun. Best place. Așa mi era de foame. Am venit la localul, se numește Onikos sau Nikos. Este un local specializat în grill. Oamenii ăștia sunt numai pe carne aici la localul ăsta, carne și cartofi. Așa cum am învățat eu când eram mic, că e sănătos, nu cum încearcă Diana să mă înveți acum. Urzici. Și cu ierburi. Și au aici niște preparate. Aici este cel mai ieftin gyros pe care l-am văzut, 3,50 este. Și cred că o să ne comandăm un grill Meat variety persoană, pentru o persoană. combinație de grill, care e 12,50 și îți dau mai multe tipuri de grill. Mai există de exemplu, un pui întreg costă 12 pe rotisseau. Uite, ăsta cred că e... Nu, Cocoreții astea sunt mațe. Cocoreții sunt mațe, da. Și care au niște prețuri foarte bune. Și sunt specialiști numai pe grătare. Apropo de mâncare. Vă știați că noi am fost un an de zile, am mâncat fără să consumăm carne? Pentru că, noi exagerăm acum un pic când spunem că carne și că nu știu ce. Noi am trăit un an de zile fără să mâncăm carne absolut deloc și a fost o experiență cel puțin interesantă. Deci se poate trăi fără să mănânci carne, fără doar și poate, însă am reînceput să mâncăm carne
Când am... E o poveste amuzantă în pandemie, am început să mâncăm. Da, nu am mai... Eram în pandemie, izolați în munți, probabil unii dintre voi care ne urmăriți de mult știți. Și nu mai aveam ce să mai mâncăm și a trebuit ca să mâncăm carne, pentru că... Dacă cumva sunteți noi pe vlogul nostru și nu știți despre episodul din pandemie, vă invităm să urmăriți vlogul de Revelion, oare? Vlogul în care, sau după, atunci... De ce am ales... O să vă punem aici undeva. Nu mai știu exact. De ce am ales să ne mutăm în autorotă? Cred că ceva de genul este. Exact. Și atunci am reînceput să mâncăm carne și după ce am început să mâncăm carne, am început să călătorim și am spus, bă, e o experiență culinară să călătorești în foarte multe cazuri și ne-am dat seama că am pierde foarte mult din experiența asta. Adică noi călătorim pentru mâncare de altfel și atunci feluri vegetariene sunt relativ puține, sunt puține țări. Doar în țările asiatice în special găsești într-adevăr specialități pe partea asta vegetariană. Și bune, adică nu să fie cartofi și... Oricum, ce am vrut să subliniem prin toată discuția asta este că poți să trăiești foarte bine și ești foarte sănătos și dacă ești vegan, iar dacă alegi să mănânci carne, asumă-ți asta și încearcă în continuare să ai un regim de alimentație echilibrat, adică nu să consumi doar carne. Sunt doar niște glume, când spunem noi asta, dar... Noi nu suntem oamenii extremelor. Am avut momente. Am avut momente și nu suntem momente. oamenii extremelor, acceptăm pe toată lumea și considerăm că fiecare face alegeri pentru el și fie că alege să fie vegan, fie Da, că... deci categoric respectăm pe toată lumea fără doar și poate. Fie că alegi să stai la munte, la mare sau indiferent. Ni se pare ok să... Yes, no problem, no problem. We are speaking here by ourselves. So, we would like... Do you have gyros on the plate? Yes, One gyros on the plate. chicken or pork? Pork. And do you have this one? Yes. Okay. Deci, Deci, da, e ok să fii cum vrei fiți tu cum să fii. simțiți, doar asumați-vă asta și nu aruncați cu vorbe urâte sau... Spre cei care nu sunt ca voi. Și noi ne luptăm cu asta uneori. Cred că toți ne luptăm, dar naturii îi place diversitatea cel mai mult. A și venit mâncarea, Diana a și fotografiat-o. Da. Ia uitați, așa de bine arată mix Grill. grill Dianei. Persoană. Și Dani are... Acolo Diana e pentru o persoană jumate. Așa e pus pe meniu. Și Dani are înțeles, gyros. Arată minunat gyrosul Pork acesta. gyros. Hei, ce faci? Hei! Gust. Păi asta e pentru o persoană gyrosul. Wow. Eu o să vin să mănânc aici și mâine dimineață înainte să plecăm. E o carne stratificată, nu este carne din aia. Stai să vă arăt. E carne grăsime, Wow, carne da, chiar, grăsime. uite. Să vedem. Nu știu cum faci tu când se vede. Tare, e foarte bună. Hai să mâncăm. Hey Siri, what time is it? Așa se încheie șederea noastră aici cu Diana, care o întreabă pe Siri cât e ceasul. Nu răspunde. A fost o ședere foarte faină, ne-am simțit extraordinar, gazdele au fost incredibil de plăcute, am primit și un cadou la plecare, Numai unul. am primit mai multe cadouri, da. Eu ca... Cea mai de top cazare pe care am întâlnit-o, ca și ospitalitate, ca și, bine, pe lângă Anastasia, dar aici în insulele Sporades, Da, ca și cazare, ca și calitatea serviciilor, ca și tot. ca și tot ce oferă. Da. Da, am avut o atenție la detalii deosebită și chiar vă recomandăm să veniți în acest loc în caz că vizitați insula Scopelos. O să aveți de toate. Lăsăm în descriere Da. linkul. O să aveți o primire frumoasă, o să aveți o plajă privată, un view minunat, niște produse homemade și zâmbete. Da, până ne-au lăsat până și unt pentru micul dejun, unt și miere și ulei de măsline. Astfel încât dacă vrei un mic dejun, poți să îți cumperi niște pâinică și să mănânci unt și cu miere. Super! Mergem mai departe, să sperăm că și următoarea insulă ne va oferi la fel de multe lucruri și o să ne facă să întâlnim oameni minunați și acolo. Și în același timp, dați un subscribe canalului nostru pentru că aveți parte de multe informații faine pe care noi le Și descoperim de energie bună. pentru voi. Energie verde.
Până una alta mulțumim mult, că n-am mai mulțumit de mult vouă celor care ne urmăriți și care tuturor sponsorilor noștri, contribuitorilor, membrilor canalului. Așa am reușit și noi să venim în concediu datorită vouă până la urmă și tuturor celor care vă uitați, care ne susțineți cu un mesaj drăguț și cu multă empatie. Hai să plecăm. Vă pupăm! Ce faci, doamna? Bine! Ne-am întâlnit cu doamna, am făcut drumul ăsta până în Scopelos, 22 de kilometri, o oră și 10. Deci am mers bine, am mers foarte bine. Probabil că nu ne auziți, nu știu, bate vânt. Așa de bine a mers, așa de fain a fost. Și am găsit o altă doamnă mult mai relaxată. Păi este relaxată dacă nu cu voi. Ați văzut și noi am fost foarte relaxați. A avut doamna 2 zile în care s-a putut detașa de tot. A putut să-și cumpere toate rochițele. Da. Uite, are apă rece de la frigider, altă viață. Da. Hai că vă lăsăm că trebuie să prindem un feribot și cineva trebuie să prindă un avion. Ha, ha! Și am pornit către Alonisos. De data asta am băgat bicicletele adică una din biciclete în mașină, una din biciclete am luat-o cu mine ca și pasager. Și a fost gratuit, nu mi-a cerut nimeni nimic. Deci pe ruta asta se pare că bicicletele sunt gratuite. Oricum am fost singura persoană care mergea cu bicicleta. Și cam asta este Scopelos. Așa, pe plecare. Urmează să mergem în Alonisos. Facem jumătate de oră din Scopelos în Alonisos. Și acolo coborâm și de acolo vedem exact unde mai mergem. Nu vă spunem încă. Apropo, nu v-am zis, pe doamna am lăsat-o aici în Scopelos. Am lăsat-o aici. Am scăpat de ea. Până ajunge ea din Scopelos în România. Da, așa că suntem doar noi doi de acum înainte. Ea a luat adică va lua un feribot, exact feribotul pe care suntem noi, îl va lua pe întoarcere către Skiathos și din Skiathos va lua un avion. I-am găsit un avion foarte ieftin la 40 de euro până în București, o oră jumate, ajunge. Da, n-avea niciun sens să ne chinuim iar tot să mergem. Noi trebuie să mergem să ducem mașina, că și noi ne-am fi dus cu avionul, dar nu putem lăsa bicicletele și mașina aici. Da. Room tour, începem cu baia. Baia, uite ce prosop frumos are pentru față. Am observat, Danica, chiuveta are un peisaj desenat pe ea. Da, n-am văzut niciodată. Are un peisaj, baia e curată, dezinfectată, miroase foarte bine. În general miroase foarte bine aici în apartament. Da. Avem o bucătărie, stai să vedem de unde se aprinde lumina. O mini bucătărie. Wow, dar are de toate, uite. Super, și bucătăria e separată de cameră. Da, bucătăria e închisă. Poftim? Hai să vedem, Diana, prezinte-ne această cazare. Room tour! Room tour! Deci, am ajuns în Alonisos, eu am mers cu bicicleta, dar ne-a venit cu mașina ca o bicicletă, am lăsat-o afară și n-am băgat în mașină. Avem o cameră de 3 persoane. Pentru că suntem doar 2 acum. Am rezervat și pentru doamna, dar doamna n-a mai venit. Avem deci 2 paturi, un pat matrimonial și un pat micuț. E foarte drăguț. Știți, când am văzut cazarea asta pe internet, cumva coloristica asta, cumva care închide camera și așa, te gândeai, mamă, dar parcă nu arată așa de bine, dar să știți că e foarte drăguț, foarte curat, adică neașteptat. Da, în realitate arată mult mai bine decât pe Booking. Da. Știi că am spus că le facem câteva fotografii, eventual chiar putem să facem înainte și cu patul și câteva detalii ar fi drăguțe. Am putea, da. Iar afară este cea mai faină priveliște posibilă. Acesta este orașul. Stai, Diana, că nu te aude nimeni. Ce este aici? Acesta este orașul. Nu știu cum se numește. Orașul Alonisos, îi spunem noi. Orașul, noi așa le spunem. Eu nu știu insula Alonisos, nu, îi spune într-un fel. E orașul Port. Orașul Port din Alonisos, e foarte frumos. Terasa asta este specială, e deosebită. Și atenția la detalii e incredibilă. Avem de țânțari, tot felul de aparate. A, da, și am primit un vin, ia uitați. Mai rar așa ceva. Da. Am primit și în România odată un vin la un... La Walkendorf. La Walkendorf, da, odată am primit un vin și mi s-a părut incredibil gestul lor.
Dar uite că ne-au lăsat un vin, ne-au lăsat pentru țânțari, Da, tot felul de lucruri. foarte drăguț, da. Super! Astăzi este cea mai călduroasă zi din toate, așa pare, nu? Cam așa Da, pare. da, chiar da. Am stat să montăm bicicleta și a fost foarte cald. Dar abia așteptăm să mergem în port. E așa frumușel orașul ăsta, e drăgaș. Da, pare frumușel. În rest, în bucătărie ai toate cele necesare, ai dulapuri, ai o cafetieră, ai un ceainic, ai un frigider. Uite, ne-a lăsat și eu o apă în frigider. Băi, super drăguț, adică oamenii chiar Ne-a lăsat ceai, ne-a lăsat ceai, cafea. Să știți că majoritatea cazărilor în care am stat au avut bucătărie. Da, 2 nopți, Diana, cât am plătit pentru cele 2 nopți? Imediat vă spunem. Oriunde e celelalte lucruri? Telefonul a rămas în mașină. Ok, deci nu vă spunem acum, o să vă spunem mai târziu. Da. Bună dimineața din Alonisos. O nouă insulă în Grecia, o insulă liniștită, frumoasă și super interesantă pe care urmează să o explorăm astăzi pe bicicletă. Pare așa, ieri am ieșit puțin și pare așa mai hippie insula asta cumva, e ca un sat din ăsta așa la mare. Practic genul de turiști care vine aici, probabil că sunt un pic așa mai hippie, relaxați. Backpackeri cu ghiozdanele în spate, nu le pasă cum se îmbracă, nu le pasă cum arată, e super relaxată atmosfera. Una peste alta, liniște și pace. Cam asta cred că ar fi cuvintele care vin în minte atunci când ajungi pe Alonisos. Mergem cu bicicletele pentru că sunt câteva lucruri interesante de făcut. Aici este cel mai mare parc marin din Europa. Pe care noi din păcate nu o să reușim să-l vedem pentru că stăm doar 2 zile aici și ieri nu ne-am rezervat o excursie cu barca, nici nu prea aveam chef sincer să stăm toată ziua pe mare. Aici se găsesc și ultimele foci. De fapt specia se numește cum se numește? Mediterranean monk seal, deci focă mediteraneană călugăr. Da, mai sunt în jur de 600-800 de exemplare în toată Europa din această specie. Am înțeles că e destul de greu să le vezi într-adevăr, chiar dacă te duci în parc, pentru că vă dați seama, sunt foarte puține, în toată Europa sunt 600, aici se află cele mai multe. Etalonul acestei insule, practic, am înțeles că sunt tot felul de magneți cu foca respectivă și tot felul de jucărioare pe baza acestui animal marin. Astăzi mergem la un loc de snorkeling, pentru că fiind parc marin, vă dați seama că sunt și locuri foarte bune de snorkeling, așa că acolo ne îndreptăm, avem 5 km. Poate să mâncăm un pește bun într-un sat pescăresc, pentru că există un sat pescăresc aici, tradițional din ce am înțeles. Și pe lângă asta, practic, orașul port în care noi am ajuns se numește Patitiri. Și înainte de asta, înainte să fie un cutremur, în anul 1953, parcă orașul principal nu era Patitiri, ci era Cora, unde o să mergem astăzi. Orașul care a fost distrus aproape în totalitate, s-a reconstruit după cutremurul respectiv. Dar toți oamenii s-au mutat în Patitiri, nu știu de ce, probabil e mai safe. E un oraș frumos, e chiar pe coastă, deschidere la mare. Și acesta a devenit oraș principal. Cam asta ar fi de văzut pe aici. Sunt câteva plaje, satul pescăresc, orașele astea 2 și locuri de snorkeling. Acum ajungem în Old Town, în centru, cred că. Uh-oh! Rămâi acolo.
Uitați ce frumos sunt căluții ăștia, drăgălașii de ei. Ei duc pe aici lucruri, mai. Da, cară tot felul. Cred că și sunt pentru turiști. În cele din urmă am ajuns și la plajă, o plajă superbă pe care nu este nimeni. Am făcut snorkeling o oră, am stat la baie, la plajă. Se numește micro cumva. Micro cumva, dar vă lăsăm aici în caz că veniți în insula Alonisos. E o plajă superbă pentru făcut snorkeling, pentru relaxare. E o plajă de nudiști. Da, puteți să faceți și plajă nud în caz că sunteți fani. Cam așa arată plaja. Și am fost doar noi și încă vreo 3 persoane, cred că mai erau. Dar acum deja e destul de cald și nu mai stă nimeni la plajă. Ultima seară pe insula grecească. Alonisos. Povesteam acum despre cum a fost. Să mai vedem, o să mai povestim și cu voi despre asta. În seara aceasta am ales un restaurant undeva aici sus, cu o priveliște frumoasă, un restaurant mai fancy. L-am ales pentru că n-am vrut să stăm într-o gălăgie prea mare, să spun așa. E foarte, foarte aglomerat în port și la toate restaurantele de acolo, super aglomerat, toată lumea e și la cină. Am comandat mâncare exact la fel amândoi. O să facem un cadru ca să vedeți cum arată calamarul pe care l-am comandat. Un pic de vin local și luăm și cina asta, după care mâine urmează să ne reîntoarcem pe continent. O să avem o călătorie lungă, de câte ore, Diana? Până pe continent, 4 ore jumate. 4 ore și jumătate, cu un feribot de viteză. Da, tot de la cei de la Starjet, sau cum se numea, și ajunge în Tesaloniki. Asta înseamnă că o să avem mai puțin drum de făcut către România. Da, din Tesaloniki până în Bulgaria e foarte puțin și de acolo deja știți care S-a descurcat Diana și de data aceasta a găsit cele mai bune variante ca să ne întoarcem către casă. Cam atât. Am luat biletele la feriul ăsta. La același preț ca biletele care ar fi fost până în Volos. Că l-am găsit cu 20 de euro mai ieftin, pur și simplu, întâmplător. Foarte tare. Poftă mare! Poftă mare, să le arăți și peisajul.